Salut YouTube și iată că am revenit cu al doilea episod, care ar fi fost al treilea în acea zi, în care am mai postat un episod. Bun, am vândut ce aveam pe shop, bine, mai avem câteva chestioare aici. Avem 51 de KKKKK și să vedem ce investiții am putea face. În primul și în primul rând mă gândesc să dăm upgrade la iteme. Și pentru asta avem, să ia să căutăm aici, avem nevoie de cufrul văiuceau. Mamă, ce scumpe sunt, bro. Mamă. Plum. Una, două, trei, patru. Hai să luăm cinci. Plus că o să facem și niște coruri și o să vindem ulterior corul, deci cred că e ok. Deschide rapid. Bam, bam, bam. Pe bune, doar astea 26? Mamă, ce puține, bro. Ups. Bun. Bă, n-am făcut cine știe ce afacere, sincer. Mănâncă foarte, foarte multe upgrade-uri, pardon. Deci asta să plus 9, deci am avea papucii, bine, faci prima dată ăsta cureaua. Uh, să vedem, deci câte pietre magice avem. 6K, cred că la fier ar trebui să mergem. Dăm maxim, încă o dată și încă o dată. La fel maxim, ăsta cât are 20. Și dăm, de fapt cred că, ia dacă îi dăm mai avem vreo 6. Hai să-i dăm așa. Fie ce-o fi, ăsta e cu 30, da? Cât avem? 100%. Bun, plus 4. Bro, ai ieșit cu 90%, nu pot să cred. Pah, dacă ne ieșuează așa. Deci nu pot să cred că efectiv am dat 50 de KKKKK ca să dau 5 plusuri. Incredibil așa ceva. Ia să vedem dacă rentează în partea asta altă ca să dăm și aici. Deci cât are? 1008, da, merită și aici. Pentru că aici deja nici de prea multe upgrade-uri așa acolo sunt momentan. Așa. Um, cu 20 acum. 100%. 80% bun. Și acum mai dăm cu asta. Reușit plus cât e plus 6. Bun. Cele destul de multe. Hai să facem și papucii. Zic să facem câte puțin din toate pentru că ne aruncăm foarte mult la upgrade-uri foarte scumpe și nu prea e rentabil. Ar trebui să ne apucăm și de talismane, pentru că trebuie să facem și talismanul element. Și... Bă, da, parcă mai avem aici un... A, l-am dat... Ok, nu mai contează. Uh, Trebuie să facem și talismanul element. Bro, de ce mă pun pe atâta? Uh, și e destul de costisitor până le facem plus 200 pe toate, e o grămadă, o grămadă. Asta e cam asta. Avem foarte, foarte puține. Da. Bun, fraților, haideți să facem și un test damage. Uh, Doar că nu mai am buff-urile băgate. Ia să vedem. Mamă, 37, bun, bun, bun.
Bă, a crescut cu vreo 6T pe acolo, 5T. Eu zic că pentru că nu mai am nici buff-urile băgate, dar eu zic 5-6T pentru că dacă băgăm probabil buff-urile o să crească un pic mai mult. Eu zic că a fost o alegere ok. Bine, aș fi putut să fac alte chestii, probabil să fac chinelul permanentul ceau cel cu metine, dar cred că e mult mai bine așa. Bun, fraților, vă mulțumesc că ați rămas până aici, cei care ați rămas. Nu uitați, apăsați butonul de like și de subscribe dacă vă place ceea ce fac. Până pe data viitoare, ceau!